I-am găsit la un nou joc pe canal. Acesta se numește Royal Clash Royale, pardon. Da. Am făcut eu pe aici ce am făcut. Vedeți că sunt arena 2. Am deblocat Skeleton, am deblocat minionii, Tombstone. Nu știu, eu vreau Giant Skeleton, frate. Mă rog. Am făcut eu pe aici ce am făcut și văd că am niște chesturi. Haideți să le deschidem. 3 chesturi, mă rog. Mănuți. Azi mănuți, că am nevoie de mănuți. Nimic foarte special. Mai am. Ok, gold. Gemuri, destul de bine. Spear Goblin, sau mă rog, nu-l folosesc. Bomber. Reliman. Hai mă. Ce e aici? Că zice că am un... Oh. Baby Dragon nu-l am, dar am ceva mai bun decât Baby Dragon. Sau cred că e ceva mai bun. Am mini P.E.K.K.A de level 2. Ce să locuiesc cu Tombstone? Mai cred că locuiesc minionii. Adică Tombstone cu minioni. Mă rog, nu știu dacă am decât foarte bun. Gigantul nu-l bag, că mai bine sparge, mai bine distruge prințul și cu mini P.E.K.K.A. Am cam multe epice aici. Skeleton Army, prințul. Asta ce este? Lightning, fulgere. Fireball-ul este rare, dar mă rog. Ce să-i rare, dar e foarte bun. Mini P.E.K.K.A e foarte, foarte bun. Minionii de level 3, mă rog, nu pasă. Muschetarul, nici nu știu de ce mai folosesc. Sincer să fiu. Hai să pun, uite asta. Valkyrie. În locul ăsta și haideți să începem. Sarging Fox. Cred că sunetul e prea tare. Cred. Oh, what the fuck? Ce limba e asta, băi? Coreană? Good luck. Să începem să-l fraierim. Ce faci prieten cu aia? Ding. Și-a băgat fucking prințul. Are și el fucking. Distruge-l. No. Fac, distruge-l, bă. Good. Nu mai da la rege. M-ai enervat. Firai, tu să fii. Stai că îmi pică minionii. Dar habar n-am cât de bun sunt. Că nu prea am folosit. Mă rog, nu pasă. Haide. Ce grași sunt, așa par grăsuți. Bă, sunt cât de cât ok la distrus, dar mă foarte repede, asta e problema. Hai că dăm pe mini P.E.K.K.A. Haide, mă amăgit. Bun, așa. Valkyrie, salvează. Am level 3. Ce e bine. Să bag sau să nu bag? Ma, I don't know. Nu-mi pasă. Pentru că ce mai bun, mă, Fireball sau Lightning? Cred că Lightning. Now, I don't know. Wow, ce șmecher. Hai că dau și un Fireball, nene. Așa. Bă, parcă mai bun e Fireball-ul, sincer să fiu. Minionii nu vă dau. Minionii să iasă garași. Garași, da. Nu dau cu prinț. Haide. Fac, fix mai avea foarte, foarte puțin. Ha, fraiere. Este. Știam eu că o să te fac praf. Nou clan, pentru că eu... Gola. Perfect. Dar un clan pentru că eu doresc să fac clanul meu. Sau... Nu, stai că dacă sunt un clan,
dacă sunt într-un clan, pot să fac golden chest. Golden... Fuck me. Cluj-Napoca. Gidiu Boss Dragoni Robest. Hai că intru la Robest. Elder. Member. Join. Clan chest in progress. Este, o să am și eu bănuți să fac clanul meu. Wow. Ce să donez eu? Ce să... Cu plăcere. Watch, donate. Nu zic că mi-am pierdut vrăjitoarea. Please, no. Mi-am pierdut carte. Dar mă rog, nu pasă. Salut. Dacă vedeți, numele meu este NGM 2007. Pentru că sunt inițialele mele. Mario George Manolache. Nu dați numele meu, vă rog. Eu 2007 pentru că atunci m-am născut. Ce e aici? Nu pasă. Să și eu într-un clan acum. Robest. Best. Clan chest in progress. You will be part of the next clan chest. Yay! Card request. Then common sword, 1 rares. Păi, sincer să fiu, bug. Request. No. Van David. Wait, what the fuck? Friends. Robest. Eu vreau să văd cât sunt. And search chat. Chat. What? No. Hai mai facem încă o bătălie. Fios, what the fuck? Oh, perfect. Mi-a dat prințul. Hei. Nu! Are la fucking bun, dude. Fucking fuckers. Și-are și pe ăla. Bine, și eu l-am, dar nu-l folosesc, mă rog. Distrogel. Hey, what the fuck, e de level 5, bă, hack-urile. Fuck, are mini P.K. de level mare. Dang it. It's not good. Mai. Zgurița ta. Fucking fucker, și-a băgat fuckerii. Bate-i. Te rog, omoară-i, te rog, nu. Haide, mini P.K. Nu știu de ce level ți-o dat pe P.K. aia mare. Oh, no. No. Te rog, orice, dar nu. Please. Și-a băgat și fucking skeleton army. No, yes. Bruh. No. Fuck. Bă, și aproape îl băteam. Mi-a scăzut 12 trofee. Well played.
Măta. Trebuie să iei trofee. Clan Fest. Cred că mai avem timp. Cred că asta o să fie ușor. I don't know. Hai, Elixir, încarcă-te la maxim, please. Ce, bă, prințul? Am și eu prințul. Și bă, Valkyrie. Are Valkyrie de level... Da, mor P.K. Are Valkyrie de level 1. Dar mă rog, are și el prințul de level... Omoară-l! Este great, great. Bate. Îl fac, cred că îl fac pe ăsta. Sper să-l fac. Eu totuși sper, dar acum pui mei. Dar are 607 de trofei, abia am 500. Mă, că abia. Whatever. Ce mă, de ce îmi distrugeți Valkyrie-ul? Zguriți. Serios. Night. Păi bă, bine că vă bate pe toți. Cred. Și-a băgat și el Valkyrie-ul, mă, săracule. Good game. You're excellent. Mă, da. Fiați voi să fiți. Oh, no. Serios, mă bate și unul de level 3? Care este level 4, mă rog, da. Depinde și de cărți. Și-a dat. Că-mi ia-și piciorul în tine, bă. Fiți-a prânțul. Să-ți fuie de râs. Da. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați și voi un like. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!